Ce faci, Bibi? Foarte bine. Tu ce faci? Bine. Sunt pregătită de un nou challenge. Știi că noi n-am făcut niciodată un challenge numai noi doi? Can't believe it. I just don't believe it. Bă, chiar! Deci e prima oară să vedem cine e mai șmecher. Ce tare! Oricum, trebuie să recunoști, am bătut grav la Ei! memorie și te flexai. Ce vorbești? Că... Câte puncte am avut? 9, 10. Aveam 14 plus 10, 24. Am Ei. câștigat. Oricum, toată aprecierea mea, ai fost super mișto. Să știi că, de fapt, am reușit să câștig pentru că tu ai fost așa competitiv. Ia-ți ce scrie sub capacul ăsta. Scrie așa, un pas către fericire. Eu credeam că scrie Bibi că o să câștig. Nu. Nu scriu minciuni pe capacele astea. Aha. Cât de Hai noroc. amuzant ești. Fii atentă, Ia-zi. tu vei primi acest craion. Deci, Și ce trebuie să fac cu ăsta? Gata, știu ce să fac cu el. Ia fi atent. Asta e coafiura cea mai rapidă a unei fete. Când se plictisește în casă. ok, creionelul. Da, ia uite pe asta. Au! Hați. Uite, poftim, Voilà. mai puneți unul. Încă unul? Da. Îți place așa mult coafiura asta? Nu, dar mă gândesc să facem ceva cu ele. Ce să faci? Piulițele astea. Ia-zi. Știi joculețele alea pe telefon în care trebuie să faci clădirea așa și să fie drept? Vrei să zici? Da, uite, de exemplu, tu știi jocul ăla cu, nu știu, am un lapsus cum se numește, cu bucățele de alea din lemn pe care le pui. Oh no! Facem aceeași chestie, dar cu piulițele astea. Hai! Vezi că cine face turnul mai mare câștigă. Și te-ai Și lăudat avem că... și timp? Hai să 2 punem minute. 1 minut. Mamă, așa hardcore. This is gonna be so fun! 3, 2, 1 și. 3, 2, 1 și. Mulțumesc frumos. Am să-ți dau ție onoarea să dai play la acest cronometru. Bine, hai. Start. Mamă, cât de concentrat sunt. Ești competitiv, că vrei să-mi arăți că ești Vreau doar să șmecher. demonstrez asta, vreau să... Hei, dar fără mișcat Fără, de... gata, uite. Hei. Gata, că știu că după o să te răzbuni. Că așa face și la jocul ăla, încercai să mă încurci. Deci ai 1, 2, 3, 4, 5. Ia să vedem, poți să o pui și pe a 6-a? Hau! 6. Hau! Cred că cam asta a fost. Au! Hei! Vezi că îmi trepidează inima. Nu pui bine. Uite, vezi, sunt și drăguță. 6, 7. Hau! Mamă, deci direct îți suflu peste el când îl faci tu. 7. Ești tare, mă. Bine. 1, 2, 3, Te-am 4, dat 5, drumul 6, la... 7, Gata! 8. Cum adică? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, da, 8. You are bad at math. Da, gata, uite, s-a și 8. 8. Binișor, ce pot să zic? Moments later. Stai, dragă, îți dau drumul la cronometru. Dăm toate creioanele, iau cu toate creioanele. Bine, hai să te Dați-mă. vedem, hai să te vedem. Stai, nu da drumul. Zim când. Acum, start. Stai, ce faci? Au, Ok, 1. vezi că nu faci așa. Ce să-ți dărâm la o piuliță? Ok, hai să te vedem. 2. Bine, neimpresionant. Se poate și mai bine. Deci, Robi, fii atent dacă faci de-astea, mă supăr grav. Robe, potolește-te, n-am fost așa rea. Dar n-am făcut nimic, ce-am făcut? Cum să nu? Avem 1, 2, 3, 4, 5. Hai să vedem cât timp mai ai. Da, te-ai dus, n-ai nicio șansă. 6. Oh! Yeah, Spider-Man and freezing full effect. Vreau a doua probă, te rog frumos, trebuie să existe și o a doua probă. Să vedem care e șef. Te-am lăsat să câștigi la prima, bine? Bine, bine Ok, fie. Hai să facem cu paharul și cu creionele astea. Ia, ce? Să le aruncăm, dar nu de aici. Auzi, da, eu cred că tu ai ales provocările astea așa special pentru tine. Eu cred că... știi tu prea așa, prea... Hai, să te arăt că sunt tare și așa. Oh, it's on! Încep tu acum să vedem? încep tu. Bine? Hai. Ca să știi cam care e stacheta. Fii atentă, așa le arunci.
Bine, deci cu Așa. guma în jos. Sau cu asta, poate țopă e, să-l aruncăm. Ai zbura? Ok, o să stau în picioare. Hai. Dacă nimerește careva 1, e cel mai șmecher. E greu, a? Da. Ma. Uite, din spine dau. Oh, mamă, încă o dată. Da, să știi că eu sunt supărată pe challenge-ul anterior. Mi-ai mișcat masa, eu nu ți-am mișcat masa, să știi. Nu, eu am făcut doar hau, mau, să Și te ți-am sperii pus pe și eu, mine. hau, Nu, mau. tu ai făcut hau! Da, știi Mai că am sunt fix foarte 3. supărată. Robert, sunt foarte supărată. O să pierzi oricum. Nu, uite, ăsta ultimul. Ăsta ultimul intră direct aici, fii atent. Vezi cum intră ăsta aici? Hai, fii atent. Ah, nu prea aveam. Ce credeai că Am nu vrut să faci? încerc eu Care-i cumva, faza? am vrut să încerc. Ia, ha. Și ultimul? Pa, pa! We are so glad you came. Bye-bye. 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 Bye-bye now. Deci dacă reușești unul, Doamne ajută, hai să vedem. tot respectul meu ești cea mai șmecheră. Everything you say, but so much more. Una, dacă ai reușit, ești top. E furită! Hai că ai 10 oricum. Nu comenta, să nu te aud. Dar încearcă să le arunci. Știi ceva? A few inches later. Fii atent, joc hardcore. Bag Băi, tu nu deodată. poți nici cu unul, fata mea. Cum să faci cu două? Ia! Ei! Să nu te aud. Fii atent. Bine, Ia, fă cum- fii atent. Fă cum vrei tu. Ce muți am? Îmi tremură și fața. O să te dai complet pe lângă. Măi! Mai! N-ai Ah! cum! Ți-am zis, sunt prea bună! Da, ia să aud un bravo, Bibi. Ești foarte tare, ești șmecher, ești numărul 1. Deci fii Ești mare atentă. talent. Fii atentă cum facem. Mai Hai. facem un challenge Vreau să la mă care felicit. sigur nu mă bați. Ai zis că nu pot nici unul. Da? Și-am băgat două E norocul deodată. începătorului. That went on for a while. Hai să mergem mai departe și să facem ceva la care... Stai să mă gândesc la ceva la care probabil nu te pricepi. Da, sunt prea tare. N-ai cum! Mă pricep la orice. Dacă La- mi-ai zis chestia asta, chiar mă pricep la orice. La desen, te pricepi. Yeah! Vezi că nu sunt bună la desen. O singură dată am fost pusă să desenez un unicorn. Nu vrei să știi ce ești. Așa, și ce vrei să desenăm? Unul pe altul. Super, hai. Nu! Cum adică? Trebuie să facem ceva și mai crazy ca să nu fie doar desenat. După ce că noi nu știm să desenăm, ce vrei să facem? Ia. Să le desenăm pe spate cu capul în jos. Wait. What? Merg câte o dată, te rog, că nu m-a procesat. Fii atent, îți Stai. explic. Haide aici. Stai pe canapea, Așa. pe spate. Uite, așa. Și mă desenezi așa. Știi ce zic? Pe spate. Exact. Nu te cred. Eu o să stau pe chestia Ce asta faci? ca să fie mai crazy, stai așa. Uite așa. Așa. Hai, 3, 2, 1 și... și- Mamă, dar ciudat e să desenezi așa. Nu iese, frate! Nu este Dacă vrei să știi ce forță am făcut-o, Stai să vezi la mine. O să mă bați. cred că la sprâncene ți-am desenat ochii. Poți să mă uit un pic la tine? Nu, din memorie te rog frumos. E, da! Bravo! Nu pot să... Bine, ești gata? Gata, hai! Fii atent, zic acum să nu te superi pe mine. Nu, la fel, cred că... Păi, deci fără supărare, da? Am nevoie să-mi zici asta, că... Bine. Bine, fii atent, îl iei așa, nu te uiți. Așa. Și ne uităm. Nu te uita încă, nu te Nu uita. mă uit. Bine. 3, Gata? 2... Doamne, Ți-ai bătut joc de mine? Stai un picuț. E 35. Tu ce ai scris? Am scris 33. Eh, close enough. Bibi, ești gata să facem reveal-ul? Hai.
3, 2, 2, 1 1 și... și... Hai mă, așa arăt! Nu te cred! Ai măi, nu Uite, ai arăt scris așa! 33. Ce drăguțe! Te rog să apreciezi. Sprâncenele mele stufoase, ca în general. Da, și asta e fața ta când știi că eu am câștigat. I win. Așa de supărat mă vezi tu? Mamă, dar mi-ai făcut gambe, nu glumă, adică... Dar mai simți mai slăbănog așa, ai zis că... Ai tras-o Mi-ai dură. făcut niște picioare, Deci ți-am făcut o rochiță cu brand. Așa Ți-am ceva. făcut mânuțele tale finuțe. Ah, ce drăguț, Ți-am măi! făcut piciorușele astea în formă de L. Ți-am pus aici lănți. Picioare în formă de el? Da. El. Lănțișor, ai ținut, Lănțișor uite, și frumos. cercei. Și părul aferent. Da, am cam... Ai mai mult păr tu, sincer. Dar vezi, Sincer. vezi că l-am pus fix în partea Da, asta? ai făcut cum stă mie Deci pe dreapta. vezi? Deci chiar ai mai mult talent decât mine la desen. Mulțumesc, chiar apreciez. Uite, Da, ochii mari. piciorul e ăsta bine. chiar a avut de suferit. Dar vezi, uite, am făcut tatuaje. Ai pe mâna asta tatuaje? Da, Da. am pe mâna asta. Vezi că am ținut minte? Chiar ai ținut minte, Am chiar ai ținut ținut minte asta de pe gât. Vezi? Dar Chiar pare sunt că tare. suferă de ceva boală totuși. Because I'm sick. Apăsați acolo pe butonașul de like, de share, de subscribe Clopoțel, și tot ce vreți comentariu voi. și Deci, scris iată, un clopoțel. îi întrebăm pe oameni, de fapt, cine a câștigat. Bine, hai. Pentru că desenele, trebuie să recunoaștem, sunt Votați 1-3-1-3 pentru desenul meu și... și pentru mine 1-2-1-2. 1-1-2 pentru... pentru Nu pot să Dacă cred. vreți. Și ne vedem la următorul episod de Timbal Fan Club. Exact. M-am pupat. Pa, Mua, pa. pa.